Nu credeam că o să fac asta, dar hai să începem. Salutări, salutări, numele meu este Pintilie Marian, iar acesta este primul meu videoclip pe YouTube. Ei bine, poate te întrebi cine este Pintilie Marian? În principiu, un simplu băiat de 18 ani cu un vis și foarte multe obiective. M-am apucat de YouTube din pasiunea mea de a ajuta oamenii prin propria mea experiență și de a-mi depăși anumite bariere mentale, cum ar fi filmatul. Iar înainte de toate vreau să vă împărtășesc procesul meu până în momentul de față, pe care îl voi împărți în 6 etape. Prima este etapa copilăriei. În copilărie eram o persoană foarte timidă și nu-mi găseam locul în niciun grup. Și nu neapărat că nu-mi găseam, ci mai mult că nu eram acceptat. De fiecare dată când încercam să mă integrez undeva, ajungeam bajocorit sau bătut. Așa că majoritatea timpului l-am petrecut singur sau cu animalele. Iar prin generală am început să iau foarte mult în greutate din cauza faptului că îmi găseam un refugiu în mâncat împotriva problemelor. Puteți vedea aici, unde aveam în jur de 107 kg. A doua etapă este cea a transformării fizice. Acum 3 ani intram la liceu, ceea ce însemna o schimbare majoră de mediu. Tot în acea perioadă am început să simt primele sentimente față de o fată. Așa că, având foarte multe complexe de inferioritate și fiind gras, îmi doream o schimbare pentru ca acea fată să mă placă. Știu, nu a fost cea mai sănătoasă motivație, dar așa vedeam eu lucrurile atunci. Prin urmare, am început să slăbesc. Pe scurt, mâncam foarte puțin, făceam foarte mult sport. Iar în câteva luni am slăbit 30 de kilograme, ceea ce mă îndrepta încet către anemie și anorexie, deoarece începusem să amețesc și mă simțeam vinovat pentru faptul că mâncam. Aveți aici o poză. Totuși, înțelegând tot mai mult cum funcționează nutriția și sportul, am început să fac mici schimbări care m-au dus la forma pe care o am acum, adică 87 de kilograme. Puteți vedea aici. Deci, de la un copil gras, imatur, urât și timid, am ajuns la cea mai bună versiune a mea de atunci. Am făcut și un e-book pe tema asta, cine vrea poate să-l acceseze din descriere, unde vorbesc pe larg despre asta, iar la cererea voastră o să fac și un video în care o să explic tot procesul acesta mult mai pe larg. A treia etapă este cea psihică. În această perioadă mi-am dorit să înțeleg cum funcționează mintea și cine sunt eu, deoarece se încheiase prima mea relație și aveam foarte multe întrebări la care nu le găseam răspunsul. Aceasta a început la vârsta de 16 ani, când am început să citesc cărți de mindset, psihologie, marketing, educație financiară, neuroștiință și multe altele. Iar până în prezent am citit peste 60 de cărți. În toată această perioadă m-a ajutat extrem de mult și canalul de YouTube Mind Architect, care te învață cum să-ți dezvolți inteligența emoțională, să te cunoști mai bine pe tine și să înveți să comunici mult mai bine cu ceilalți. Plus o mulțime de alte podcasturi care au avut același impact. Nu uita, inteligența emoțională este de 3 ori mai importantă decât IQ-ul. Așa că dacă vrei să ai succes în viață, intră pe linkul din descriere unde o să las acest canal de YouTube. Personal pot spune că prin aceste acțiuni mi-am schimbat complet viața și mi-am găsit un scop. A patra etapă este cea antreprenorială. Uitându-mă constant la Rareș Gaitan, Cristian Nețiu, Cristian Chifoi și mulți alții, mi-am dat seama că informația fără acțiune nu are valoare. Așa că am deschis prima afacere în liceu alături de un prieten, iar mai exact vindea bundici de ovăz. Dar din cauza problemelor legale, aceasta nu a durat mult. Ai un videoclip în care explic asta pe larg și ce s-a întâmplat la mine pe Instagram, Pintilie88, și probabil o să las și un link în descriere dacă ești interesat. În orice caz, acest eșec nu m-a descurajat, dimpotrivă m-a făcut să-mi doresc să fiu tot mai bun în acest domeniu. Părerea mea este că fiecare eșec și pierdere construiesc fundația potrivită pentru a deveni persoana la care visezi. A cincea etapă este cea a micilor diferențe. Trebuie să înțelegi că noi doi nu suntem atât de diferiți. Amândoi avem 24 de ore într-o zi și suntem oameni. Totuși, singura diferență este cum ne gestionăm timpul și modul în care acționăm.
iar aici mă refer la rutină, obiceiuri și mediu. Eu am început investind mai mulți bani în educația mea, cumpărând cărți și un curs care se numește ZTA, Zero to Agency, iar mai exact învăț cum să-mi deschid o agenție de social media marketing. Plus faptul că am acces la o comunitate cu oameni cu interese comune și suport continuu. Dacă stai între 5 milionari, probabil tu vei fi al 6-lea. Iar aici îți propun să diferențiezi obiceiurile bune de cele rele și mediul în care stai dacă te face să evoluezi sau să involuezi. A 6-a etapă este cea a relaționării. Acum ceva timp am ieșit dintr-o relație de 10 luni. O relație care m-a ajutat să evoluez foarte mult, dar m-a făcut și să-mi dau seama ce îmi doresc și ce nu îmi mai doresc pe viitor. Recunosc, cea mai mare greșeală mea a fost că mi-am lăsat viața profesională și am intrat într-o zonă de confort. Dar am învățat foarte multe lucruri pe plan spiritual și personal, iar acestea mă vor ajuta foarte mult pe viitor. Totuși, trebuie să înțelegeți că fiecare experiență ne învață o lecție și fiecare persoană intră în viața noastră cu un scop. Acum că știi care e procesul meu, vreau să înțelegi că am început acest canal pentru a te ajuta. Acum poate te întrebi cum te pot ajuta dacă nici măcar eu nu am ajuns unde îmi doresc. Ei bine, ca să poți ajuta pe cineva, trebuie să fii doar cu un pas înaintea lui. De exemplu, mi-a schimbat mentalitatea, te pot ajuta și pe tine cu asta. Am slăbit 30 de kilograme, îți pot oferi niște sfaturi valoroase. Și mi-am deschis mai multe afaceri, deci îți pot arăta ce greșeli am făcut eu pentru a nu le repeta și tu. Dacă vreți mai multe videoclipuri, nu ezita să-mi lași în comentarii niște idei pentru a le putea pune în practică. Și nu uita de un subscribe dacă crezi că te-am ajutat. Eu am fost Marian, pa!